filmez în episod. Ce? Păi mâine nu ne duce la mare. O să filmez în episod. Ură, ce mă ridică. Am înțeles. Ok, am salutători și bine v-am găsit la mai Florin. Warcraft, episodul 7. Nu mai dă. Mai puțin. Sunt sigur că mai luat levelul? Că aveam level 2 complet. Ba nu, complet. Dacă nu e Zice cealaltă itemele. Deci aveam carne, aveam... Nu ți-am luat nimic eu. Vedem dacă mai luat. Dacă da, te omor. Bă, vină bă că am găsit sat. Bă, nu mai dă. Mi-am întopărat acolo. Parcă mi-a... Da. Mă, avem și o level. Unde e dracu e? Ce crezi că nu te-am prins că ai la bricheta? Da, am luat bricheta. Și ai luat mai mult? Am dat foc din cauza ta. Mă, vino repede că am dat foc. Am dat foc, vino repede. Eu am murit. Da. Nu mai vorbi, că apar pe YouTube. Mâncați. Asta. Mă, mai aveam ceva. Carne, pui, foarfecă. Băi, hai nu mai uiți. Aveam iron-ul. Tot! Atât. Nu! Păi mi-am găsit tot. Gata, măcar lasă și eu. Lasă-mă. Gata. Dă-mi-l. Până nu mi-l dai, nu te las. Dă-mi iron-ul. Dă-mi iron-ul. Nu da, deși eu Nu mi l-ai dat. sunt mortă. Uite-te, mă. Eu dă carnea înapoi, bă. Bă, de ce mi-a luat aia? Ce? Mi-a luat carne. Aveam carne de oaie. Două Mă, nu mai uite. Frate, aveam Mă, ce spargi? un joc, da. Eu ți l-am spart, ha, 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 ha. Bă, mai faci ca aia din dat? Păi, frate, În măgară. tot nu ne respawnează acolo. Ia, bă. Și poate rămâne.
capul meu. Du-te la capul meu. Păi și tu. Nu așa, uite cum. De ce? Ah, Mai bine, bine că eu filmez, co. Bine că eu filmez. eu nu mai fac nicio filmare, mă doare în cur de filmare. Bă, nu mai... Să mor tu dacă mai vorbești. Că te doare în Curi, Curi, uite, ăsta vorbe... Vrea să lăși lumea pe YouTube. Că le-am lăsat și canalul lui în descriere. Ca să iei tu bani. Aveți canalul lui în descriere. Dați bloc. Corina, știi de ce face YouTube? Pentru că a văzut la YouTuber că trimite scrisori și că primete bani. Asta. Ba nu trimite bani, dar îmi place să fac bani. Să fac bani. Îmi place YouTube-ul. Vezi? Îmi place YouTube. Am văzut că m-a filmat în tine un trofeu pe care nu l-ați câștigat. Când sunteți destul de praf și tot ce face de căcat. Am văzut că mi s-a instalat Aștept să face 10 minute și o să pun pauză. O să închid filmarea asta. O să închid... O să pun o oră. Da. Ok, deci... Aoleu. Vă duc pe bord. Te-a de mici? Sânge coaie. Știi cât ai rănat în stat? Numai copii de 11 ani. Vă dați crede, vă dați. Cum a fost la cântat o pula știu. Toții de unde De ce am vorbit așa urât în video? ai început să copiezi. Tot în ultimul timp și Ai 11, nu? Da. Eu am 12. Îmi pare rău. Oricum am mai multe decât tine. Da. Că am 12-13. Să mor tu. Da. Săgea mai în... Dă un aer. A? Dă un aer. Da-mi, hai, pupă. Pierde-te și eu să am casa asta minunată. Ia pune aer anunție să vezi că-ți dau mai mult. Pune-l ăla, nu. Vezi că ceva dacă... Nu alea, pietrele. Pietrele. Dar nu 11. Deci dacă le iei, te omor. Gata, le-am pus. Da. Am pus unul. Gata. Gata. Sunt în liber. Ai lemn? Mai întâi lasă-mă pe mine să-l prăjesc. Da, bun. Da, bun, da. Cât, stai. Ia-l înapoi. Te-am mai dat și câteva bucăți de la mine. Tu mi-ai luat câteva bucăți. Bine, aveam 11, gata. 12, am 13. Nu ai voie ca să te mai... Poți să fiu un coul? Uite mă, un coul ăsta este multe, da.
mai bun. Cam atunci cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe Ok, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Pa, pa! A făcut pe fratele meu. Dar nu contează. La revedere. Pa, pa!